Bună seara și bine ați venit la o nouă ediție a evenimentelor Cărți despre cărți. Numele meu este Laura Câlțea, iar invitatul meu din seara asta este Iulian Bocai, pe care nu l-am invitat în calitate de scriitor, ci în calitate, ce să zic, în calitate de filolog, în calitate de umanist, chestii de-astea așa, care sună foarte pompos. M-am gândit că ești omul potrivit pentru așa ceva, pentru o discuție pompoasă, între ghilimele, nu este pompoasă. Pornim discuțiile de la un volum, eu de fapt m-am gândit la tine să te invit la alt volum, și anume la cel la care ne-am cunoscut, la Librarul din Florența. Însă acea carte nu mai este disponibilă și apoi mi-am dat seama că am citit-o pe asta recent și că am recomandat-o într-una și că n-am avut cine să o discut. Și m-am gândit așa, eu am citit cartea asta super entuziasmată și super înnebunită după ea și mi-am dat seama că tu o vei citi mult mai echilibrat. Și poate o să mă temperez și pe mine cu entuziasmul. Am avut dreptate, nu-i așa? Da. Așa mi s-a părut și mie că am avut dreptate. Bine, am citit și cronica ta, deci știu că am avut dreptate. Cartea de la care pornim este Gândirea tragică de Robert Kaplan, pe care eu cred că am recomandat-o aproape în fiecare, în fiecare dintre evenimentele pe care le-am avut aici. Și am discutat despre cărți, care, mă rog, dacă citești titlul ei, nu-ți pare că ar fi cine știe ce carte potrivită pentru genul ăsta de tematică, însă mie mi s-a părut în cartea despre cărți perfectă, pentru că fix asta spune. Ideea principală lui Kaplan este că dacă citim, și mai ales dacă citim literatură clasică, de la tragicii greci până la Shakespeare, adică și nume dintre astea așa foarte accesibile, dacă citim, el zice că înțelegem lumea mai bine. Că lumea nu este neapărat o chestie pe care sunt aici locuri în față, puteți să veniți, că sunt sunt libere, nu e problemă. Lumea e o chestie pe care o poți înțelege nu neapărat cu ajutorul geografiei și al științelor politice, ci cu ajutorul literaturii, ceea ce sună extraordinar de bine și, mă rog, pentru un cititor extraordinar de flatant, așa ca să zic. Adică avem și noi un instrument prin care să înțelegem lumea. Acum, Ana, dacă el are dreptate sau nu, eu aș fi zis că are dreptatea din lume. Iulian a zis că așa și așa. De ce așa și așa? Ce nu ți-a plăcut? Ce nu te-a convins? Cu microfonul, că altfel nu se înregistrează. Așa. Dar nu gândești la microfon, am înțeles. Da. Nu cred că e alchimia atât de simplă. Nu cred că ce se întâmplă este că iei o carte din bibliotecă și o deschizi și se întâmplă acolo un soi de reacție imediată în care înțelepciunea ei se transpune în mintea ta și după aia asta este. Da? Ar fi ușor dacă ar fi așa. Și în general, oamenii care spun asta, cum face Kaplan și cum fac, el scrie pur și simplu o apologie pentru literatura clasică, în stiluri pe care eu, pentru că m-am ocupat de asta și la doctorat, le-am tot citit. Și oamenii care fac asta de obicei o fac interesat, și anume o fac în apărarea unui soi de umanism tradițional, universitar, veniți la noi la facultate, ce se întâmplă aici e că noi vă dăm mari clasici să-i citiți și voi îi citiți și ieșiți de aici niște oameni deosebiți. Am fost foarte presupun că cel mai bun contraexemplu sunt toți literații care sunt nătărăi pe care îi știți. Da, asta e. Cu exemple, te rog. Nu pot să... Nu e nimica neapărat intrinsec nobil în a citi ceva, sau simpla lectură nu e. E adevărat că atunci... Că trebuie să întrebi, imediat după ce ți se spune trebuie să citești asta, trebuie să citești ca să fii mai bun, trebuie să te întrebi să citești ce. Și apoi trebuie să te întrebi să citești cum. Și astea sunt două întrebări care complică mult problema. Să citești ce înseamnă că nu orice citești se transpune în tine și te schimbă ca om. Să citești cum înseamnă că nu orice mod de a citi o face. Și atunci, de asta e și motivul pentru care ai nevoie de un curriculum structurat în așa fel încât să te schimbe, dacă te schimbă. Eu pot să confirm. După ce am terminat Kaplan, am luat Antigona și am recitit-o și nu m-am simțit neapărat mai lămurită. Dar, drept să spun, cumva cred că mie mi s-a potrivit lectura asta pentru că îmi doream să recitesc clasicii și mi-a dat-o așa, adică mi-a servit-o, a zis, uite, citește-i, că ia uite ce frumos sunt și ia uite ce o să te învețe. Dar cred că este mai degrabă nu neapărat un adevăr în ce zice el, cât un fel de consolare pentru cei cărora le place să citească. Așa mi s-a părut și mie, adică chiar recunosc chestia asta. E o consolare frumoasă, adică putem și noi să dar nu vreau să spun că e o minciună. Nu aș spune niciodată că e o minciună, pentru că eu însumi... Dar nu e nicio rețetă, în sensul nu e nicio rețetă imediată, pentru că ce s-a întâmplat e că în Occidentul umanist, în general, a discutat chestiile astea, operele astea, timp de milenii.
Și e evident că nu toți oamenii care au ieșit din tradiția aia au fost oameni competenți moral sau au știut ce să facă cu viața lor. Asta e, că până la urmă, de fapt, în studiile umaniste mai lucrezi și cu materialul clientului. Da. Și cred că, de fapt, aici este problema. În faptul că citim cu toții aceleași cărți, dar nu vedem și nu înțelegem. Da, și mai e că sensul cuvântului umanist a schimbat cumva. Adică, Așa, hai să vorbim un pic. Ce înțelegem prin umanist? Dar aici zici tu, dar eu nu zic. De-aia te-am invitat, ca să păi, zici. acum ce înseamnă este că faci studii la uman și ai citit niște literatură și ești puțin cu capul în nori și cam asta e. Și la zici, ăsta e la uman, citește romane sau mai știu eu ce. Și se deosebește de ăștia care fac politehnică sau care știu matematici superioare. Și e ca și cum ar trăi fiecare într-o dimensiune emotivă foarte diferită și n-ar putea să se împace în niciun fel. Dar umanist, în general, a fost pur și simplu un aristocrat care știa latină. Și cam asta era. Te gândești la renascentiști. Da, mă gândesc la renascentiști, așa apare. Dar ce însemna pentru ei însemna că profesorii care predau literai, da, adică litere, acum să zicem 400 de ani, aveau un public foarte restrâns de 200-300 de oameni dintr-o cetate care aveau bani să plătească profesori particulari. Profesorii particulari stăteau cu copiii câteodată 10-20 de ani, pe model antic, pentru că învățaseră chestia asta de la Quintilian sau de la Cicero și învățau latină și greacă, dar mai mult latină în principiu. Dar ce însemna că învățau latină e pur și simplu băgau în ei Cicero și Salustiu și Tacit 15 ani de zile până învățau de la cuvintele cele mai simple, la gramatica cea mai sofisticată, până când pur și simplu învățau să scrie latină cursiv și să înțeleagă cursiv și apoi să scrie într-o latină modernă scrisori către diplomații, către ambasade occidentale și tot așa. Cam asta e. Și să fii umanist în sensul ăla înseamnă pur și simplu să fii un membru foarte sofisticat, educat al societății tale, care poate să converseze cu alții în Al latină. aristocrației, de fapt. Cum? Al aristocrației. Da, sau al unei burghezii foarte înalte, a bancherilor europeni, ale marilor familii. Și dintre ăștia probabil că erau, să zic, 2-3 mii de oameni în toată Europa care puteau să o facă. De fapt, umaniștii sofisticați de după 1400, care știau clasicii foarte bine, făceau mișto, da, un fel de a spune. Adică îi luau în derâdere pe preoții care nu mai știau latină sau care știau doar latină din asta de cartier cu care să ceri cafea, sau cu care să spui slujba sau ceva de genul ăsta. Tu ai început să studiezi clasicele. Da. De ce? Ce ai vrut să afli? Ce ai crezut că Nu găsești să aflu acolo? nimica. Asta e iarăși o chestie că nu mi se pare neapărat că îți oferă acces cumva limbile clasice la un soi de rezervor de înțelepciune din ăsta care e irecuperabil dacă nu le știi. Ce se întâmplă adesea e că lumea le învață sau se folosește de ele ca un soi de emblemă de statut și zice, da, iată, ăsta știe greacă, dar de fapt poți să numeri. Sunt foarte mulți oameni care știu greacă, dar nu înțeleg ce să facă cu ea, sau care știu latină, dar pur și simplu nu se lasă ocupați de spiritul civilizației respective într-un fel care să-i facă actori culturali poate mai capabili. Eu am început să învăț pentru că aveam nevoie de latină pentru filozofie modernă. Și mă gândeam că o să am nevoie și de clasice și într-o oarecare măsură chiar am avut, deci n-am stat acolo degeaba. Dar n-am terminat-o, fiindcă e o facultate foarte slabă și cu latina mă descurc, în principiu. Cu greacă e mai greu. Deci ai început ca să citești tu un original. Am început ca să citesc eu un original, dar de obicei gânditori moderni. Adică? Adică Erasmus sau Thomas Morus okay. sau Descartes. Sau... Ok, deci nu neapărat latinii... Nu, și literatura latină în general mi se pare puțin, poate plictisitoare, e cam mult spus, nu e primul loc la care mă duc ca să citesc poezie, de pildă. Nu. Și acum e mai... Ți-a dat accesul la ce ai vrut tu? Nu, e foarte greu, deci dacă ai interese de istorie intelectuală și scobori sub 1800, e foarte greu să te miști fără să știi latină. Fără să ai noțiuni de latină măcar. Și eu m-am gândit că ai început pentru clasice, adică pentru latin și pentru greci. Nu. Tu pentru... Nu, deși acum e adevărat că documentul pe care îl citesc cel mai des e Biblia. Ce e straniu. Da, și pentru că limba e mai ușoară și atunci mi-o exersez așa. Și citesc în latină sau citesc în greacă și traduc în latină sau așa. Dar asta e pentru că limba latina biblică este relativ simplă și pentru că știi deja episoadele și nu te ia prin surprindere. Dacă sari să citești poeți de secolul 1 sau 2, Juvenal, atunci te îngropi acolo și nu mai ieși.
Nu e așa de interesant. Kaplan mi se pare că ne dă așa un fel de... De fapt, cred că merge în ideea asta modernă a clasicilor pe care îi poți citi pentru un fel de dezvoltare personală. De la stoici până la... Mă rog, în principal stoicii sunt aia care au foarte mare succes pe linia asta și mi se pare că el tot acolo merge. Și există o piață pentru genul ăsta Nu e neapărat o idee rea. Adică dacă vrei să-ți construiești o filozofie de viață și n-ai de unde începe și începi de la stoicismul imperial, e o idee foarte bună. Pentru că sunt oameni competenți și își înțeleg viețile și au crescut și într-o societate ultra sofisticată în care abilitatea de a citi oamenii cum trebuie era necesară. Deci nu e chiar așa de... Nu e deloc. Eu o fac, că tot vorbeam înainte de asta, eu fac Marc Aureliu cu studenții mei și am mai făcut Platon și Aristotel, dar nu prea-l gustă. În original? Nu. Păi nu știu ăștia de la litere să citească, abia dacă știu eu. Și fac Marc Aureliu, dar nu le place. Pur și simplu nu ajunge la ei. Li se pare poate puțin cam simplu, puțin cam plictisitor. Viața e suferință, dar chiar vrem să auzim asta până la capăt. Da, meditațiile sunt una dintre cărțile care se vinde... Adică da, nici eu nu înțeleg. Eu când am citit-o prima oară mi s-a părut o revelație. Pentru că tocmai mi se părea că pune viața în perspectivă într-o manieră suficientă, pune între tine și viață o distanță suficientă cât să-ți dea libertatea să o judeci cum vrei tu. Dar s-ar putea poate că să fie și vorba de un temperament filozofic pe care nu l-au oamenii la litere. Le place să fie implicați în lectura de literatură. În orice caz nu merge și observ asta că nu merge. Deci fac cu ei Platon, am făcut Aristotel, am făcut Marc Aureliu și fac în general antici. Și nu ajunge la ei. Niciunul. Nici chestiile etice, nici dialogurile. Poate dialogurile lui Platon din când în când, dar e drept că le fac și într-un context de teoria literaturii și atunci... E un pic surprinzător, adică chiar așa mi se pare. Dacă nu le place să citească, pe Voxa este în lectura lui Marcel Iureș. Poate le place să-l asculte. Chiar e o lectură e foarte liniștitoare, așa, acum e cu totul altceva experiența, dar ar putea să fie o idee. Sau memoriile lui Hadrian, eu nu pot de care îi poți apropia mai ușor ca literatură. Da, eu n-am mai citit memoriile lui Hadrian de 20 de ani. Recitește. Ar trebui, poate, da. Dar ar trebui să recitesc 7000 de lucruri până atunci. Da, dar memoriile sunt drăguțe. Sunt, în general, stoicismul nu e primul loc în care mă duc. Tocmai pentru că mesajul e puțin unidimensional și ce zice e într-adevăr asta, și anume e suferință și că ca să fii un om cât mai demn și cât mai rațional, trebuie să fii una cu logos universal, dar ca să fii una cu logos universal trebuie să fii neimplicat. Trebuie să înțelegi că toate lucrurile au ordinea lor, inclusiv lucrurile care ți se întâmplă. Și dacă îmi spune cineva că îmi mor copiii și eu n-am voie să plâng sau nu trebuie să plâng pentru că asta ar fi o ancorare emoțională prea puternică, nu prea înțeleg ce înseamnă în termeni contemporani, ce ar însemna. Pe când ce s-a schimbat pentru noi, cred, mai ales după romantism, este că s-a schimbat vocabularul emoțional și ce se întâmplă după romantism e că se zice, dimpotrivă, trebuie să fii autentic, trebuie să-ți afișezi sentimentele, dacă plângi trebuie să treci prin suferință. Asta face parte din... Suferința e una dintre etapele esențiale ale dezvoltării personale, pe când pentru stoici, într-un anumit sens, parcă erau paranoici în privința suferinței, vreau să nu se ancoreze în ea în aproape niciun fel, să se retragă mereu în spatele suferinței, mereu în spatele emoției, să fie mereu ataraxici. Și mi se pare că pentru felul de gândire contemporan nu e neapărat inteligibil. Nu mai zice nimic, de fapt. Întorcându-mă un pic la tragedie, dar în legătură cu ce spuneai tu acum, Kaplan spune că noi ducem lipsa acum de lideri care să poată gândi tragic și că, de fapt, suntem o generație, mă rog, el nu zice, dar cumva o generație răsfățată, care nu a trecut prin traume majore, mulți, chiar și dintre adulți. Gândește un pic că, probabil că COVID-ul a fost pentru mulți trauma colectivă majoră singură din întreaga lor viață și că imposibilitatea asta de a gândi tragic, că practic ne duce un pic spre alegeri proaste. Și mă rog, el acolo dă exemple și exemple foarte contemporane. Cartea a fost scrisă după prima alegere a lui Trump, dar înainte de a doua. Și sunt multe idei pe care el le dă și pe care mă rog, acum noi le citim într-o cheie mai pesimistă, pentru că s-a întâmplat și a doua oară. Dar mă gândesc dacă totuși imposibilitatea asta de a gândi tragic și de a înțelege astfel tragedia nu se datorează și genul ăsta de pozitivism modern care te încurajează într-una să
depășești limitele, da? Tragedia e despre limite, despre conștientizarea lor și despre faptul că sunt limite pe care... Dar noi acum zicem, nu, depășește limitele. Cred că de fapt, ce spuneai tu mai devreme și cu sensibilitatea, e o problemă, de fapt, aici de a înțelege o mentalitate care nu mai are cum să ne mai fie familiară în niciun fel. Da, deși impresia mea e că nu trebuie să trăiești foarte mult ca să te dai cu capul de realitate, cumva. Poți să o ignori. Da, nu, poți să o ignori, cred, dar pot să fie limite mici. Nu știu dacă i-aș dori cuiva limite mari, adică o moarte sau o tragedie sau un accident care să-i schimbe viața fundamental. E adevărat că poate că mintea contemporană e mai optimistă decât e necesar. Dar limitele pot să fie și mici și să te învețe. Trimiți copiii la școală ca să-și înțeleagă limitele, trimiți copiii în lume tocmai ca să-i pui în societate și să discute cu alții și să înțeleagă că sinele lor e foarte neapărat neimportant. Dacă e pur și simplu, e prins într-o schemă socială în care nu-și permite foarte multe. Și câteodată sunt chestii de-astea banale, dă cineva ochii peste cap când vorbești. Sau se strâmbă, sau te ignoră, sau nu se răspunde la e-mail-uri și astea sunt limite. Și nu zic că sunt echivalente cu moartea, dar nu știu neapărat dacă aș trimite oamenii să facă bungee jumping sau să iau un virus foarte rar doar ca să-și pună viața. Dar oamenii contemporani fac asta. Mă rog, mai puțin partea cu virusul, deși dacă ne gândim la antivacciniști... Da, cred că în gândirea... Și este un fel de a trăi periculos. Da, cred că e foarte greu de imitat genul ăsta de filozofie foarte abstinentă din gândirea tragică, pentru că ce se întâmplă în tragism este că afli că copiii pe care i-ai făcut cu maică ta. Da, ce să faci? Sau interdicțiile care există în tragedia greacă, sunt interdicții de incest sau de ți-ai consumat tatăl la masă. Și atunci, astea în mitologia veche erau păcate capitale și sunt pur și simplu ireproductibile în societatea modernă. Câte cazuri de incest, sau te măriți cu soră ta, sau ți-ai mâncat tatăl la masă, sau ai păcătuit împotriva zeilor există. Chiar și chestii de blasfemie religioasă acum sunt în general foarte rare și nu mai valorează atât de mult. Adică poți să duci într-o biserică să zici ceva de Dumnezeu și să nu conteze. Și nu te pedepsește nimeni. Dar pentru ei erau foarte stringente și atunci ce se întâmplă este că tensiunea aia tragică este ancorată într-o schemă valorică în care păcatele pe care le comiteau erau foarte mari. Similar acum, probabil, în modernitate, mai era Raskolnikov al lui Dostoevski, care omoară doar ca să-și testeze limitele, sau păcatele astea de ai omorât evrei în lagăr sau nu știu ce. Și atunci probleme. Și de asta majoritatea romanelor pe care le citim și care își pun marile probleme morale sunt cum ai colaborat cu regimul nazist, da? Sau despre crimă, sau despre viol, sau despre pedofilie, pentru că astea sunt crimele noastre, alea peste care nu mai putem să mai trecem. Care era întrebarea, dacă... Nici nu mă așteptam să ținem minte. Apropo de asta, deci tragicii au o sensibilitate pe care, mă rog, ne este foarte greu acum. Dar el zice același lucru și despre Shakespeare, da? Da, uite-te în notițe. Hai că citesc. Și zice așa, adică, serios, el e jurnalist, știe să le zică. Și zice, nu există niciun ținut geografic la fel de vast și plin de minuni și posibilități precum mintea lui Hamlet. Da. Rezistă. Da, deci Shakespeare... Adică el e mai aproape, Shakespeare, totuși. Da, e mai aproape de noi și e adevărat că Kaplan face și o distinție între oamenii religioși ai lui Eschil, Sofocle și Euripide, care erau ale căror interdicțiile pe care le depășeau ei erau de la factură religioasă în principiu și înscrise în mitologie. Și, dacă treceai limita aia, nu te pedepseai doar tu prin propria conștiință, te pedepsea universul prin fatalitatea lui, da? Prin necesitate, pe când la Shakespeare sunt adesea se pedepsesc ei înșiși, se omoară între ei și nu mai lucrează nicio mână divină, nu mai e nicio Ananche, nicio Astartea, nicio forță fatală care să împingă pe eroi să comită eroile astea împotriva conștiinței lor. Și de asta e, ca să zic așa, o trăsătură specifică eroul modern. Eroul modern plutește așa prin lume, mai comite câte o crimă, nu-l pedepsește nimeni, dar în sfârșit se decide el, după enorme dubitații filozofice, să-și recunoască fapta sau pur și simplu să facă ceva stupid și să se pedepsească. Și asta face Hamlet într-o oarecare măsură, și asta face Raskolnikov, și asta face romanul de secol XIX.
Vorbești așa despre mai cu respect, nu? Da, Glumesc. nu, da. Îți dai seama că glumesc, da? Eu iubesc pe amândoi, inclusiv tragici și inclusiv Shakespeare, doar că modul în care adevărurile lor devin parte din viața ta nu e neapărat, e mai labirintic. Exact. Cred că de fapt asta este problema și asta este problema în receptare, pentru că nu cred că poți să, apropo de cum citești, de care ziceai tu chiar la început, astea nu sunt cărți pe care doar să le citești. Nu prea ai cum în lipsa unui context măcar istoric. Da, deși cred că unele dintre adevărurile lor, mai ales alea puternic dramatice, sunt în general transportabile în cotidianitate. Exemplu. Păi, când vin liderii Aheilor la Andromaca și cer copilul să-l arunce de pe clădire, aia e o chestie pe care o înțelegi, nu trebuie cine știe ce contextualizare istorică. Și, în general, la Eschil și la Sofocle, într-o oarecare măsură, ai dramatismul ăsta scenic de femei care se bat cu pumnii în cap. E o scenă frumoasă, nu cu Andromaca, cu Hecuba, cred că la sfârșitul Troienelor, în care Hecuba se pune pe pământ și bate cu pumnii. Și asta o știi, în general, ca expresie a emoționalității, dar ce e și mai frumos e că corul îi zice, dar nu mai bate, că îi scol pe morți. Sau chestii de astea. Și metaforele astea trec foarte ușor. Femeile au fost printre cele care au fost cel mai bine recuperate de reinterpretările moderne ale miturilor antice. Adică sunt câteva romane care rezistă și au protagoniști masculini, precum Cântul lui Ahile de Pat Baker, Da. dar majoritatea romanelor sunt femei. Da. De la Penelopiada De la Penelopiada, da. a lui Margaret Atwood până la tot Pat Baker, Da, Tăcerea. cred că sunt 10 acum. Da, e sunt foarte multe. E o întreagă încercare de recuperare feministă a figurilor antice. Exact. Mă rog, e justificată și pentru că, mai ales de la Euripidele, el scrie foarte mult despre femei, Eschil și Sofocle nu. La Eschil, multe replici au încărcătură misogină, pe care le recunoști imediat acum cu sensibilitatea feministă contemporană, de pildă când Creon se ceartă cu Antigona și zice, dar nu să las eu o femeie să conducă cetatea aceasta. Uite, Antigona am răcit-o acum, mai vedem cu ochii de acum, nu de acum 20 de ani și pare foarte feministă, adică bătăioasă, așa, și o simți adică e o chestie care ar putea fi înțeleasă și în absența acelor chestii tragice, pentru că de fapt încalcă o regulă socială, în primul rând, ceea ce poți să înțelegi. Regele a zis nu, tu te împotrivești regelui și faci cum vrei tu. Adică e chiar... Încarcă o regulă socială, dar o încarcă în numele unei legi mai mari. Da, dar fără să știi ce înseamnă hibris, fără să știi toată încărcătura aia tragică din spate, poți înțelege cât de cât Antigona. Da, o poți înțelege, piesele devin mai bogate pe măsură ce știi tot mai multe despre lumea antică. Asta da, adică la asta mă referam la contextul istoric care practic îți îmbogățește lectura. În cartea ta de eseuri, pe care am pus acolo lângă lui Kaplan, pentru că evenimentul ăsta este jumătate, este despre cartea lui Kaplan, dar și despre cartea de eseuri a lui Iulian, care vorbește fix despre umanism și gândirea umanistă și tot așa, spui două lucruri care, mă rog, ai zice că se bat cap în cap, dar nu cred. Zici că literatura trebuie să fie în primul rând lectură, după care spui că de fapt umanioarele asta ne învață și asta contează, și anume că învățăm studiul istoriei literaturii și că ăsta este lucrul cel mai important atunci când citești. Mă rog, unul dintre, hai să nu exagerăm. Da. Păi aici sunt două chestii diferite. Înveți ca să afli lucruri despre viață și înveți ca să fii un profesionist al meseriei tale. Și e greu de văzut cum le împaci în umanism. Adică în umanism te duci la litere ca să știi istorie literară. Pentru că dacă te duci la litere și ieși de acolo doar cu 10 panseuri despre ce înseamnă să trăiești, nu o să te ia nimeni în serios. Trebuie să știi în ce an a fost scrisă piesa aia, trebuie să știi ce e la un ecfrasis, trebuie să știi ce înseamnă tropii folosiți de Eminescu, nu știu care poezie, ca să dai lucrurile astea mai departe. Și astea au motivație pedagogică în sensul că lumea învață să vorbească, învață să gândească folosind cuvintele astea și tot așa. Dar dacă rămâne doar la asta, impresia mea este că e pur și simplu un studiu ratat. Pentru că importanța existențială a literaturii și a filozofiei sunt în general foarte mari. Și mi-e foarte greu să văd cum ai putea să treci printr-un întreg corpus canonic, inclusiv pe ăsta pedagogic românesc, care e, să zicem, nu foarte interesant, pentru că ce înveți de la Miron Costin, să mai știu eu ce. Dar mi-e foarte greu să înveți, să
văd cum ai putea să treci prin toate chestiile astea și să nu se lipească de tine nimica despre modul în care să-ți conduci existența. Sau să nu câștigi un soi pe lângă conștiința filologică pe care o cântigi, sau conștiința verbală, sau conștiința de vocabular, să nu câștigi un soi de conștiință secundară care să-ți zică care sunt lucrurile importante sau care să te ajute pe tine să exprimi care sunt lucrurile importante pentru tine. De ce ai face o altceva? Ca să înveți cuvinte? Păi sau poate că e simplu. Adică ai zis și chestia asta că dintre toate artele, literatura e cea mai prietenoasă, cea mai accesibilă și fix așa pare. Da. Pare că dacă știi să citești, știi și cum să citești. E mai greu să dai la matematică și să o scalzi, știi? Dar și la litere... Da, era cea mai accesibilă până pe la 1950, acum cred că e filmul. Acum cred că în general ce educație emoțională câștigă, educație sentimentală pe model de secol XIX câștigă tinerii din România, vine mai degrabă din cinematografie și muzică decât din literatură. Te gândești la YouTube? Mă gândesc pur și simplu la film. Cred că ce se întâmplă este că vezi mai multe filme decât citești cărți. Dar n-aș ști să zic dacă e chiar așa. Clar că vezi mai multe filme și joci mai multe jocuri decât cărți, dar mă gândesc că la film totuși o parte tehnică pe care trebuie să înveți să o stăpânești. Pe când la litere, serios, dacă știi să scrii, să citești, teoretic, ai putea să supraviețuiești, teoretic. Nu zic că se poate, doar teoretic. Da, să supraviețuiești în ce? Să faci facultatea, să ai o diplomă. Da, mă rog, nu, trece lumea prin facultatea de litere și cu mult mai puțin. Altceva, am înțeles, da. Ziceam așa, că mi s-a părut că zici că... Asta să fie problema, nu, trec oamenii prin facultatea de litere, nici nu știu să scrie unii dintre ei. Confirm. Da. A fost ultima mea experiență, a fost absolut, adică de la a corecta greșeli de litere, am ajuns la a corecta greșeli de gândire, pentru că nu înțelegeam nicio ce se Nu, e deprimantă starea. În general, nu numai a facultății, starea învățământului în România, în general, e deprimantă, dar și în facultate. Da, hai să nu ne deprimăm totuși. Nu. Hai să vorbim. Dacă e să vină vorbim despre cazurile ideale. Exact. Aici. Noi acum chiar suntem niște idealiști aici. Adică, știu și eu, profesorii se pregătesc de grevă, noi vorbim de o manioare. Mă rog, e clar că suntem într-un defazaj, da? Dar trecem peste și vorbim despre o manioare. Ce citim? Vine cineva și zice, dom'le, aș vrea să mă cultiv, să zic ce sunt umanioare. Ce îi dai să citească? Îi dai ceva. Nu poți să-i spui, cum ai zis în cartea ta, că nu există curriculum pentru așa ceva, dar treci peste și îi dai ceva să citească. Nu, chiar nu cred că există. Dar totuși trebuie să-i dai ceva să citească. Să-i dai ceva să citească, da. Ce faci adesea e că îi dai lucrurile care au fost importante pentru tine și vezi dacă merge. Dar asta și depinde și de context. Dacă e un context de școală, un context pedagogic, atunci lucrezi cu o programă și îi dai și din unele și din altele. Să dau exemple? Păi eu fac multă poezie modernă, de pildă ceva poezie romantică și mult roman. Dar și romanul pe care îl fac nu e de obicei după 1900. Ideea este că nu mi se pare atât de important să încep neapărat cu un curriculum structurat istoric. Mi se pare că poți să intri prin roman postcolonial african sau prin poezie contemporană de nu mai știu unde sau prin poezie... Se pare că e mai aproape de sensibilitatea... Da, e mai aproape de sensibilitatea lor, depinde și de vârstă aici, e adevărat. E mai aproape de sensibilitatea lor și ușor poți să-i duci și la alelalte. Să-ți pornești de aici să-i duci încolo. Da, mai degrabă așa decât să iei direct cu Horațiu și cu Catulus. Pentru că, mă rog, eu mai folosesc o dată pe Catul de pildă cu poeziile pornografice doar ca să le arăt că există un soi de dimensionalitate și la poezia asta porcoasă. Adică un soi de dimensionalitate istorică, că n-a început toate cu Bukowski. Da? Și atunci le arăți că acum 2000 de ani se mai scria așa și îi prinzi într-o oarecare măsură. Sau cu Aristofan, care face același lucru. Da, mi-aduc aminte. Am făcut și o chestie asta instinctiv, fără să mă gândesc, când trebuia să predau pe creangă la clasa 9, adică... Și le-am dat să citească pe de Wegenlanul de Secară, cum îl cheamă, Salinger. Și, într-adevăr, după aia l-au citit și pe creangă și a fost mult mai simplu. Sau, de exemplu, Antigona, nu știu dacă ai citit-o, Focul din casa lui Camila Shamsic, care este, practic, tot face parte din același gen de reinterpretări, doar că asta este un pic mai sus, adică a fost nominalizată și la Booker, e un pic mai, literatură un pic mai literary, ca să zic așa, față de alte dintre astea. Acum apare Boadiceea, o să apară una cu tipă din Babilonia, adică deja nu mai sunt doar limitate la literatura clasică greacă, recuperăm întregul trecut antic cumva. Da, și o recuperezi oricum prin filme sau o recuperezi prin rescrieri de mitologie. Mi se pare că literatura e înaintea filmelor aici. Da, cred că în romanul ăsta despre care vorbeam mai devreme, romanul feminist, da, cu Margaret Atwood și cu ăștia alți care au mai scris, într-adevăr, așa se întâmplă, da. Mai rar, vorbesc prea repede.
Da, așa e. Scuze. Fugim spre un viitor care nu există, da. Păi... Da. Ok. Să încerc. Da, eu așa vorbesc, asta este adevărul. Dar încerc. Nu mai știu acum ce vreau să zic. Bun, deci iei de la modern, de la noi și duci către antici, nu invers. Da, mai degrabă așa. Motivul pentru care sunt sceptic în a spune că acum vorbesc prea rar. Dar asta pentru că îmi structuram gândul pe măsură ce vorbeam. Motivul pentru care sunt sceptic în a spune că toată literatura antică te încarcă foarte bine canonic, valoric, estetic, este că știu poeți foarte buni care pur și simplu nu au pus mâna pe cărțile alea. Da? În general, poeții moderni din avangardă, ca Mayakovsky, nici nu auziseră. Când scriau marile poezii la 21 de ani, ca Norocul cu pantaloni, pe care am și trecut-o pe lista asta, nu auziseră sau nu citiseră Eschil, sau își petrecuseră timpul în închisoare, sau toți poeții, nu renașentiști. Vion, cred că e un bun exemplu de un poet foarte bun, care nu are neapărat o pregătire formală foarte... François Vion. Vion. Și mă mai pot gândi la exemple sau ce să mai zic, dar în esență rămân tradiționalist și anume că mi se pare că dacă vrei să faci literatură foarte bună, șansele de a face literatură foarte bună, dar de a nu înțelege nimic din tragedia greacă sunt foarte mici. Se pare că e ceva esențial acolo, care merită înțeles și nici nu poate fi ignorat cu ușurință. Și cred că un scriitor bun nu neapărat are datoria, dar de oriunde ar începe, ori dacă începe de la literatură de secol 20, ori de la literatură renascentistă, o să sfârșească într-un punct sau altul la Homer. Pentru că cartografia literară e prea îmbârligată. Sunt legate lucrurile astea foarte strâns unele de altele și mi se pare că trebuie recuperată în întregime ca să poți să înțelegi ce faci, inclusiv tu ca scriitor. Și dacă nu înțelegi Homer, mi-e foarte greu să văd cum ai putea să fii un scriitor complet. Dar asta iarăși e puseul meu pedagogic de profesor. Se poate totuși să existe scriitori care nu pun mâna pe cărțile alea și sunt foarte buni scriitori. Cred că în filozofie se poate mai ușor decât în literatură. Cred că în filozofie poți să gândești bine și fără Platon. De fapt, impresia mea e că filozofia antică este mai degrabă bună literar decât orice altceva. Nu filozofic, nu în termen de educare a gândirii și că dacă vrei cu adevărat să-ți duci gândirea, trebuie să te orientezi după secolul 16-17, pentru că până atunci sunt foarte confuzi ei înșiși în privința gândurilor pe care le au despre lume. Homer în ce traducere? Există Homer în 70 acum, poți să-l iei. Nu, mă refer la română, îți dai seama. În română, păi, cred că Murnu. Tot Murnu rămâne? Da, tot Murnu, din păcate. Da, și ce e interesant la Murnu, și spune asta Călinescu în istoria literaturii, e că își face personajele din Homer să vorbească ca niște ciobani ardeleni. Și după aia, după ce am recitit Odiseea, numai așa îi auzeam, dar nu, stai puțin, că mai... Da. Da. Lui Murnu. Da, pentru că el, dacă nu mă înșel, nu era ardelean, el venea de undeva din Grecia. Murnu, nu? E dintr-o familie de români. Parcă, să zic. Te întreb pentru că am luat și eu, le-am pus una lângă alta și mi-a plăcut mai mult Murnu, dar mi-era că, neștiind habar n-am de greacă sau de chestii atât de, aplicate, m-am gândit că poate mă înșel. Dar literar este mai expresivă, mai bogată. Este foarte cumva. expresivă. Din păcate, ce a făcut e că a schimbat hexametrul ăla dactilic, da? Și a scurtat versurile și atunci... Ca să iei asta lui mai... Nu, a schimbat hexametrul dactilic cu totul pentru Odiseea, l-a păstrat pentru Iliada, din fericire, dar ăsta, noua lui Slușanski, păstrează hexametrul dactilic pentru amândouă. Dar nu se citește bine. Nu se citește, mai împiedicată. Nu are ritmicitatea poetică pe care o are Murnu. Deci a zice că duceți-vă la Murnu dacă văceți undeva. Pentru că avem acum aceeași chestie în Clubul Cititorilor de Cursă Lungă. S-a citit vara asta Ulise și au fost curajoși care au citit, și cu engleza în față, dar și cele două traduceri puse ca să vază. Ale lui Ivănescu da, și asta și nouă. Asta nouă a lui
Rareș Moldovan, da. Și de asta mă gândeam, bine, îți dai seama că în cazul Odisei se complică lucrurile, că originalul în față, cel mult poți să iei o traducere în engleză. A făcut acum, apare traducerea lui Mendelssohn a Odisei. În engleză sunt foarte multe. În engleză sunt pur și simplu enorm de multe. Ai putea să alegi în 3-4 secole de traducere. Dar în privința clasicilor, engleza este de încredere, pentru că în multe dintre romanele și cărțile, de exemplu, traducătorii din limbile astea nordice, am avut mai multe discuții la cluburi de carte și mulți au spus că engleza simplifică foarte tare și le face să sune ca în engleză, omițând cumva bogăția de detalii și chestiile. Nu știu dacă face asta, ce face adesea engleza, mai ales în edițiile de până în 1980, că cenzurează toată pornografia. Și clasicii nu se referea la asta. Se referea la faptul că o simplifică ca să fie mai ușor de citit în engleză. Nu știu, nu stau să urmăresc starea traducerii. Nu, mă refer la cele clasice, dacă ți se pare că cele din engleză, sau nici asta nu pot. Nu stau să urmăresc. Am înțeles, am întrebat așa. Da, deci Murnu. Eu mă bucur că este Murnu. Da, păi cred că Murnu ca alta mai bună nu există deocamdată. Poate... Deși, alea sunt frumoase de la Humanitas, cu desene. Sunt și nu e rea traducerea de la Humanitas, e vetustă din principiu, pentru că traducătorul era un tradiționalist notoriu. Și e și puțin împiedicată poetic, pentru că nu era un foarte bun scriitor. N-ați auzit asta? Așa. Ne întoarcem la tragici, da? Deci sensibilitate diferită și tu ai spus o chestie foarte, care mi se pare și mie că așa este, și anume că este ceva acolo, la ei, pe care trebuie neapărat să-l înțelegem și nu neapărat tragici. Hai să vorbim de literatura clasică în general, putem să vorbim și de Homer, și că este ceva acolo din care noi învățăm, doar că acum, mă rog, ne este dificil să învățăm pentru că sensibilitatea noastră s-a schimbat. Și mă gândeam, apropo de umanioare, dacă sunt ăștia care sunt la uman și vă citesc romane, există o tendință și, mă rog, un curent dintre ăsta de a face mai științific, de a științifica, să zic așa, studiul umanist, prin amestecul cu tot felul de științe dintre astea mai exacte. De exemplu, nu știu că ai observat cartea nouă apărută în colecția cu Foucault astă vară, de la 3, în filozofia lui Hanno Sauer, Istoria moralității. Nu se cheamă așa, se cheamă altfel... Inventarea binelui și a răului, așa se cheamă, dar e un titlu care, mă rog, nu e foarte atrăgător, însă cartea în sine este foarte atrăgătoare, pentru că el încearcă să explice, mă rog, umanul, el este filozof de meserie, dar încearcă să le explice cu mecanismele evoluționismului, ale antropologiei, ale neuroștiințelor, ale culturii, adică ale istoriei, ale arheologiei, le amestecă pe toate acolo și, mă rog, și cu filozofia lui de la care de fapt pornește, și încearcă să dea o măsură cumva a umanului. Și una dintre ideile lui, care m-a dus cu gândul la tragedie, este că noi ne-am civilizat ca societate, ca specie, prin inventarea pedepsei cu moartea. Nu știu ce ar zice parenting modern cu ideea asta de civilizare prin pedeapsă, dar, mă rog, trecem peste, nici măcar și cu educația, dar o lăsăm acolo să fie neutrine. Dar el asta spune, că inventând pedeapsa cu moartea, deci o limită, o chestie, o constrângere, noi așa am ajuns să ne civilizăm. Și face toate chestiile astea aducând și argumente de ordin literar. Și așa mă gândesc că cumva recuperăm într-un fel care să pară și mai justificat, mai veridic pentru noi, pentru că până și eu simt nevoia de argumente științifice, într-un fel, știi? Ce se întâmplă? Și el le dă. Da, foarte greu să scap, pentru că modernitatea filozofică e în general pozitivistă și nu pot să... Deci de la Descartes încoace, să zic, de la Bacon mai ales, filozofii merg în mână-mână cu științele, asta e. Și ce înseamnă filozof este că e greu să mai fii filozof după 1600 și să n-ai noțiuni de știință, nici măcar în fenomenologia germană sau în idealismul german, care erau sceptice la adresa pozitivismului iluminist, nu ai oameni care să nu știe matematică sau care să nu înțeleagă ce se întâmplă în chimie, pentru că și adesea ce se întâmplă este că și lucrau în aceleași universități și că universitățile de secol XIX încurajau genul ăsta de enciclopedism filozofic. Și de fapt, nu ca acum. Și atunci ce fac este că mulți dintre ei sunt psihologi sau medici sau fac psihologie clinică, cum face Foucault, care altfel e foarte sceptic la adresa pozitivismului, și și literatura care altădată era
rezervorul esențial de portrete sau de argumente sau de cuvinte pe care le transportai în discursul filozofic ca să-l înnobilezi cumva sau ca să-i dai o aură din asta literară, devine secundar. Acum nu prea mai vine să scrii un tratat de biologie și să mai citezi pe Hölderlin. Nu mai are niciun sens. Mie nu mi se pare neapărat un lucru rău. E adevărat că asta ce a făcut e că a văduvit discursul științific de oarecare literaritate, care până la Darwin era chiar practicată. Asta, nu mai știu de care e întrebarea. Uit întrebările pe care mi le pui. Sau era un comentariu? Nu, era bine ce ziceai acolo. Ideea e că cumva încercăm să recuperăm gândirea asta tragică, să-i zicem, de la care, hai să luăm de la titlu, dar prin alte mijloace decât alea literare. Hanozaur pornește în chestia asta prin evoluționism și ale... Gata, am înțeles, da. Vrei să mai comentezi? Nu, da, zi-mi. Nu era el singur, tot anul trecut, tot la Humanitas a apărut o carte, am uitat cum îi zice în engleză. În română titlul este Ce înseamnă să fii om, dar în engleză este alta. Tipul ăsta care a scris-o este, nu știu ce, profesor de drept la Oxford, pasionat veterinar, nu știu. El încearcă în cartea asta, mi-a luat luni de zile să citesc cartea asta, pentru că e împiedicată ca scriitură. Dar de ce e împiedicată? El încearcă să înțeleagă mintea omului din paleolitic și neolitic. Deci ce zic neuroștiințele? Că noi suntem niște oameni care trăiesc într-o societate modernă, da? Avem telefoane și avem mașini inteligentă, nu știu, dar mintea noastră e încă cu 50.000 de ani. E tot aia, da? Deci aia pe care o găsim oarecum și în tragedii. Și că noi încercăm să trăim într-o societate tehnologizată, dar cu mintea de cu 50.000 de ani. Și Charles Foster, așa cheamă pe tipul ăsta, încearcă să redea mintea omului din paleolitic și neolitic. Evident că nu are cum să o redea printr-un discurs care să pare cât de cât logic și rațional. Iar discursul lui este foarte, foarte greoi și dificil de urmărit. El îți dă și toate argumentele științifice, adică nu e o carte care are pasaje în care se citește foarte ușor, dar pasaje în care se citește foarte greu și îți aduce aminte de efortul pe care îl faci să înțelegi gândirea tragică. Dar el sunt cu totul alte mijloace acolo, dar tot în limbaj. Și mă gândesc că poate aici este genul, adică treaba aia pe care spuneai tu, care este ireductibilă în literatură, dar pe care totuși încercăm să o înțelegem. Dar există și alte instrumente decât literare, asta încerc să zic. Da. În principiu, instrumentul cel mai bun pe care îl avem pe care îl aveam înainte de psihologia, care a început, psihologia clinică, era filozofia morală. Filozofia morală încerca să ajungă pe baza investigației filozofice la același gen de realități la care ajungea literatura prin reprezentare. Dăm nume. Dacă vorbim așa la modul general... Filozofia morală e orice, de la Aristotel la Hume, Seneca, adică oameni care se uitau nu neapărat cu mijloacele reprezentării. Ce faci în literatură e că te gândești, eu vreau să vă arăt ce e esențial la viață, dar nu vă zic, pentru că ar dura foarte puțin. Pentru dacă esența tragediei grecești este că viața e suferință, pot să pun pe cineva pe scenă să zică viața e suferință și după aia să plece. Dar aia nu e o tragedie, e pur și simplu o comunicare filozofică, dacă vreți. Și literatura face chestia asta că ți arată. Adică e ca și cum, ca să-ți spună ceva despre viață, îți repetă viața, ca pentru proști, cum ar veni. Și, da, asta face. Și ți-o repetă până pricepi. Și asta se numește alegorie. Cheamă insolitare, a zis Oșclovski. Da, de ce mai departe? Haide, putem să vorbim. Filozofia nu face asta. Filozofia vrea să fixeze aceleași adevăruri, dar să și ți le spună. Literatura nu ți le spune. Asta e interesant la literatură. Literatura nu zice, stai că-ți vin eu acum cu lista de principii, ci dimpotrivă spune personajele în cadrul unei acțiuni. Și te lasă să înțelegi tu. Și te lasă să înțelegi tu. Și aici are problema cu materialul clientului. Da, asta o dată. Pe când filozofia nu face asta, filozofia te ia de mână și te conduce prin toate argumentele și te explică de ce este societatea structurată așa cum e. Și filozofia morală a făcut asta 2500 de ani, până când vine psihologia, psihologia și zice, păi stați, că de fapt comportamentul psihologic este studiabil științific și noi asta o să facem. Și avem teoria temperamentelor și ala. Dar ce obții în general, și cred că psihologii mari au știut asta dintotdeauna de la psihologie, sunt intuițiile esențiale pe care probabil le obții și de la literatură, doar că în psihologie mai poți să mai dai și medicamente și în literatură nu. Există biblioterapie, este un curent foarte nou și foarte la modă. Avem și o traducătoare care asta face acum, traduce o carte de biblioterapie și se dau rețete, așa cum mai da medicamente. Da. Am pornit de la Alain de Botton, de la The Great School of Life, pe care a făcut-o el în Londra și chiar sunt oameni care fac asta, îți dau rețete pe care scriu, ești
nu știu cum, ce să zic, Am auzit și eu ești asta, deprimat, n-ai ce să faci cu viața ta, citește pe Madame Bovary, să vezi cum poți să-ți pierzi viața. Zic și eu acum, mi-aduc aminte de o dentistă, o tipă foarte mișto și foarte pricepută, care, mă rog, eu stăteam cu orele la cabinetul ei și vedem că citeam și eu ceva. Și la un moment dat văd că citești și face, citești, am citit și eu, am citit o carte Madame Bovary, m-a enervat la culme. Eu am atâta treabă și aia se plictisește. Știi? Adică poți să citești asta apropo de cum. Dar asta face biblioterapia. Da, Mă rog, e mai eu mult nu un văd joc. așa. Mie mi se pare o pierdere de vreme să te duci la cărți ca să te liniștești. Da, am citit asta în cartea ta. Da. Poți să te duci la cărți ca să te liniștești, așa cum te uiți la seriale proaste ca să te speli pe creier, da? Sau cum asculți muzică pop foarte prostă în timp ce dai cu aspiratorul ca să uiți că există lumea atribuțiilor speciale în care ești închistat, care se numește viață. Dar eu dacă mă duc la o carte și nu suscită ceva în mine sau nu îmi deranjează cumva viziunea, mă rog, multe nu fac asta, dar în principiu cărțile reușite sau pe care le consider eu reușite, fac asta, adică suscită ceva, o emoție nouă sau îți îndreaptă privirea spre o realitate nouă, nu neapărat îți spune un nou adevăr, că adevărurile noi sunt rare. Sau dereglează ceva la modul în care percepi lumea și trăiești o vreme, o zi, două, sub impulsul sentimentului eluia și te uiți la lucrurile din jur altfel. Ori asta nu te liniștește, asta te dă peste cap. Dar prefer asta decât cealaltă. Dar asta se împacă cumva cu noțiunea lui Aristotel de catarsis, dar liminal. Pentru Aristotel, catarsisul era o curățare. Mie mi se pare că trebuie să te neliniștească puțin. Ori în biblioterapie ce face că cauți doar cărțile alea suficient de narcotice cât să te calmeze de tot și să ți se pare că lumea în care trăiești e ok totuși. Poți să-i învinovățești? Nu poți să-i învinovățești. Uite, de exemplu, la filosofie, precedentul invitat, acum două ediții, Cristian Eftode, ne-am povestit că există un master de consiliere filozofică. N-ar putea să fie și la literul 1 de consiliere filologică? Hai să nu zicem că speriem lumea când zici filologică. Mi se pare că ajungi la filozofie când nu știi ce să faci cu tine. Șansele să te erigezi suficient în acest sentiment a unei dubitații continue în ce privește sinele și după aia să le oferi un soi de drum către calm altora, mi se par mici. Adesea ce se întâmplă cu masterele astea e că ele sunt gândite ca să pară utile, adică trebuie să bagi ceva în programa școlară care să pară că faci și tu ceva. Dar de fapt faci același lucru pe care îl faci de decenii și anume nimic. Citești Hume și mai vorbești cu colegii tăi despre nu știu ce argument. Și cam asta e. Mie mi se pare inutil. Mă rog, poți să-l faci, bănuiesc, dar e așa, o chestie. Mă rog, și psihologia mi se pare inutil. Dacă ar fi să spun pe-a dreaptă. Vă că ai început să... Da, adică să te oprești. Să te pretinzi înțelept în privința vieții tuturor doar pentru că ai citit clasice filozofiei și apoi să vii cu niște rețete și să le spui: bă, știți ce, asta trebuie să citiți, ar trebui să citiți doamna Bovary și Seneca, și ideea că asta ar conta cumva sau că e un impuls fundamental pentru a schimba existența, e o vrăjală. Vă rog, nu vă trimiteți copiii la masterul de consiliere filozofică. Eu voiam să-l fac, dar fac master de consiliere filozofică. Citim, da? Literatura ar trebui predată ca lectură. Am ținut minte și de letare, nu țin minte, dar doar de lui Kaplan. Pentru cineva care nu are... Uite, Mihai, aici de față. Țin minte că la un club ai zis că tu vii în alt domeniu și că uneori îți este dificil să-ți exprimi părerea despre o carte pentru că te temi că nu este interpretarea corectă, pentru că tu nu ai studiile necesare, să zicem. Da? Tu vii de... Da, să zicem că ești inginer. Nu, zicem și noi așa. Oh, perfect. Cum îi învățăm, cum îi ajutăm să-și valideze, chiar la cluburi, chiar și la cele în care ne întâlnim fizic. Sunt persoane care nu vor să vorbească, uneori pentru că sunt timizi, dar alteori pentru că au impresia că ei au citit ceva acolo, dar poate au citit greșit. Dacă predăm literatura doar ca lectură, cum îi ajutăm pe oamenii ăștia și la cum? Nu, am zis doar așa pentru că mi-am adus aminte că ea a fost cea care a scris asta. Da, ea e vocală, nu. Ea nu tace. Nu erai tu aia care tăcea. E în spatele tău cea care tace.
cum îi ajutăm? Ok. Păi nu există nicio... Deci singurul fel în care știu că devii stăpân pe lecturile tale e munca. Adică își imaginează cineva că există o metodă mai sofisticată de atâta? Te duci în bibliotecă, citești ce poți despre chestia aia. Și de unde știi că citești bine? Păi, în principiu, nu știi. Îți dai seama la un moment dat. Sau când recurgi la bibliografii secundare și ți se confirmă impresiile, sau când încerci să ți le structurezi tu însuți și au sens, dar nu există nicio cale regală. Adică literatura e pur și simplu o sumă de cărți. Trebuie să stăpânești o bună parte din ea ca să fii educat și atunci... Eu știu că eu eram sceptic mai devreme la adresa psihologiei și a filozofiei, dar adevărul e că există, și nu vreau să fiu anti-instituționalist până la capăt, pentru că unii oameni știu lucrurile mai bine decât alții. Și asta nu poate fi depășită. Și motivul pentru care unii oameni știu mai bine lucrurile astea decât alții e pentru că au citit mai mult, pentru că și-au pus mai mult problemele alea, sau că sunt ca mine pentru că pur și simplu sunt obsedați de ele. Și citesc într-una și se preocupă de asta decenii întregi și asta e soluția, nu există nicio altă soluție. Da? Nu există un soi de metodă de lectură fundamentală, deși teoria literaturii din ultimii 100 de ani a impus cumva iluzia sau impresia asta. Nu există metodă fundamentală în care să te așezi pe o carte care să te ajute să extragi din ea tot. Nu există. Singura chestie care există e relectura, și anume mai citești o dată și poate nimerești niște lucruri care ți-au scăpat ultima oară. Dar poate de asta este și dificilă literatura. Până la urmă. E dificilă pentru că ce se întâmplă este că sunt 3000 de ani de ea și e foarte mult și îți ia decenii să o centrezi cumva sau să o așezi pe o hartă. E dificilă pentru că limbile în care se discută sunt foarte diverse și trebuie să știi măcar 2-3. E dificilă pentru că modul în care se conceptualizează pe sine se schimbă istoric și atunci trebuie să fii conștient de tranzițiile astea. Și, într-adevăr, astea sunt metode în sens foarte larg, da? Ajungi la ele doar pentru că pur și simplu știi ce se întâmplă și știi ce se întâmplă pentru că ai citit mult. Deci asta este singura... Asta e singura soluție. Deci nu vă amăgiți că ar fi, sau să nu se amăgească lumea care exista un soi de metodă privilegiată de a ajunge la cărți. Nu există. Dar asta este și un gând încurajator până la urmă. Da, e încurajator, dar e descurajant atunci când îți dai seama că genul de muncă pe care trebuie să o faci durează. Pe de altă parte, adică nu știu, poate Eco este un teoretician prietenos cu cititorul și care ar putea să ajute într-un fel, dar mie mi se pare că ne și lipsesc genul ăsta de cărți, nu neapărat de teorie literară, cât de de ajutor, hai să zic așa, pentru cititori. Să nu trebuiască neapărat să faci. Gândește un pic, câte cărți care ți prezintă, așa, să înțelegi tu ca un om care n-a făcut fizica, să înțelegi acum fizica. Dar gândește la Carlo Rovelli cu cele 7 lecții. Da? Care e cartea cu cele 7 lecții scurte de literatură? Eu zic că nu este. Dar ar putea să fie. Poate. În general, de la formalismul rus încoace se mai practică un soi de algoritmitizare a literaturii. Adică și Eco e unul dintre ei cu 6 plimbări prin pădurea narrativă. Exact, și mai sunt câțiva. Că și Lotman. La 400 de lei, 100 de pagini. Da, adică e o carte care nu se reeditează, nu se nimic. Și structuraliștii sunt așa. Deci nu e că nu poți, ca să zic așa, reduce întregul spectru literar la niște elemente care după aia să te ajute să-l procesezi mai ușor. Se poate asta. Dar că literatura nu e algoritmică cum e realitatea fizică. Da? Nu te duci și studiezi Shakespeare și ai 3 chestii ca în studiul mișcării. Pur și simplu nu merge. Shakespeare nu e celulă să aibă 5 părți și după aia să poți să faci o cartografie a lor și să o pui într-un manual. Nu merge așa. Ce e cel mai important la literatură, deci chiar dacă ți-ar da cineva o carte care să structureze algoritmic realitatea literară și toate conceptele de care ai nevoie ca să o judeci, tot îți trebuie experiența lecturii. Și experiența lecturii are și chestia aia, că stai 10 ore pe zi, timp de 10 ani și asta e. Și este de neînlocuit. Dar este de neînlocuit în orice altceva la care vă puteți gândi, în fizică de laborator, în golf, pur și simplu. Asta e regula. Vrei să fii expert la ce faci? Îți dedici viața chestiile alea. Nu s-a descoperit nimic pentru nu există nicio cale regală. O repet pe asta cu calea regală pentru că e una dintre anecdotele mele preferate din antichitate. E Ptolomeu vine la Euclid și îl întreabă, dar cum văd eu chestiile astea mai repede? Și Euclid, care vorbește cu regele lui, zice, păi nu poți, că nu există nicio cale regală pentru ele. Nu o să fie mai ușor pentru tine decât a fost pentru mine. Asta e regula.
Eu știam de la Solomon Marcus care zicea că în cunoaștere nu există drumul pentru regi. De același lucru, de fapt. Asta este. Da, adică trebuie să... Dar asta e bine pentru că ce înseamnă, în esență, este că întotdeauna, din orice loc ai porni, în orice știință, pornești din locul prostiei. Și din locul prostiei, adică pornești din fapt dintr-o ignoranță fundamentală și asta e. Și ce face că incremental începi să o împingi mai departe și mai departe, în măsură ce afli mai multe lucruri. O întrebare mai pun. Și după aia, una singură eu, după aia, evident, dacă mai sunt curioși în sală, le dau și lor microfonul. Asta e așa, mă rog, ca să terminăm cât de cât mai așa, nu chiar cu gândire tragică. Ai ocazia să scoți la o bere pe unul singur, un clasic. Din clasici, adică dintre Eschil, Sofocle și Euripide? Toți. Toți. Sunt chiar darnic, adică chiar sunt drăguță cu tine. Poate să fie și filozof, poate să fie și Erasmus. Ai ieșit cu Erasmus? Nu, cu Erasmus. E plictisitor, nu? E cam plicticos. Da. Asta e bună. Hai zi, pe cine îi scoate la o bere? Așa, să-l întrebi, dar ce ai vrut să zici acolo? Dar dacă aș face asta, ar fi mai... Pe cine îi scoate? Nu. La cărți n-ai vrut să zici. Te-am ținut minte că n-ai vrut Nu să poți zici. să scoți cărți, da. Da, ai de măcar oameni atunci. Bine, 2? Ai voie 2? Nu știu exact pe cine scoate. Poate pe Safo. Da, cred că pe Safo din Lesbos aș scoate. Doar fiindcă nu știu, m-a pasionat de când eram foarte mic și nu știu despre ea foarte multe lucruri și ce a rămas de la ea sunt 3 poeme întregi, dacă sunt, nici nu cred că sunt 3, și în rest versuri scoase de pe papirusurile din gropurile de gunoi din Egipt. Și cred că aș sta cu Safo, mai ales că nici nu se știe de ce scria atât de erotic despre fetele alea și aș fi curios să văd ce forme ia homoerotismul în Grecia ei și pe insula ei și de ce vorbea atât de bine despre dragoste sau cel puțin din lucrurile pe care le știm despre ea. Dar ea mă pasionează de multă vreme, dintre filozofi, probabil că Wittgenstein, dar era nesuferit. Nu știu dacă ar fi cea mai plăcută dintre beri. Asta a zis și... vremea magicienilor, am apărut tot anul trecut. Am și citit-o. Da, și asta a zis și el la lansare despre Wittgenstein. Care ieși cu el la o bere? Nu, că n-a ieșit. Că n-a ieșit. A zis că dintre toți cei 4 filozofi care erau acolo, era Wittgenstein, era Cassirer, Heidegger și mai era unul pe care l-am uitat și a zis că nu. Benjamin, da. Da, Walter Benjamin. Și a zis că n-a ieșit cu niciunul, ar lua-o pe nevastă să s-ar simți bine. Filozofia ar lăsa doar ca să citească. Da, Benjamin era un ciudat, dar cu Wittgenstein a ieșit dintre toți ăia 4, e adevărat. Dar de fapt a ieșit cu el dintre toți filozofii. Bun, mi-ai dat un răspuns, da, mi-ai dat 2 nume, mă declară mulțumită. N-ai vrut să zici cărți, ai zis măcar astea 2. Vrea cineva să-l mai chinuie pe Iulian cu vreo întrebare? Nu, a vorbit prea repede. Prea smart. Eu vă încurajez să luați, dacă v-a plăcut discuția și ideile lui Iulian și așa, vă încurajez să luați și cartea lui de eseuri pe lângă cea de Kaplan. Drept să zic, mi-a fost teamă că dacă le pun pe amândouă, zice lumea că o să avem discuții prea deștepte pe aici și nu vine nimeni, dar cred că m-am temut degeaba. Cartea lui completează foarte bine gândirea tragică a lui Kaplan și, mă rog, mergem mai departe pentru că este a lui, n-are nicio legătură, de fapt, cu Kaplan. Pur și simplu le-am găsit eu și le-am măritat pe amândouă. Iulian, îți mulțumesc mult de tot pentru discuția asta. Mersi și eu pentru invitație și mă bucur să vin. M-am bucurat să vin. Și vă bucur că ați fost în urmă atât de mare și că există un interes atât de mare pentru cultura umanistă și pentru discuțiile despre umanism. Vă mulțumesc mult de tot. La revedere!